Amazon Web Services System Operations Pack. Programul de training Amazon Web Services System Operations Pack este o combinație dintre următoarele cursuri. Învață terminologia și conceptele platformei Amazon Web Services. Navighează pe Amazon Web Services Management Console și explorează măsurile de securitate oferite. Creează un Amazon Simple Storage Service, S3 Bucket, și explorează opțiunile de stocare Amazon Web Services. Utilizează serviciile de calcul și rețea Amazon Web Services, precum Amazon EC2 și EBS. Gestionează serviciile gestionate și opțiunile bazei de date Amazon Web Services. Implementează și gestionează resursele Amazon Web Services folosind tehnologii de automatizare. Nu rata această oportunitate! Pentru detalii și înscrieri, vizitează bitnet.ro.